Ino Robotics este o companie cu capital integral românesc, înființată în anul 2011. De-a lungul timpului am devenit unul dintre cei mai importanți producători de soluții complet automatizate cu roboți industriali din România, câștigând totodată și încrederea clienților de peste graniță și dorim să devenim lideri europeni în realizarea de celule robotizate de paletizare și asistare CNC. Am reușit să dezvoltăm parteneriate solide cu importante companii din domeniul industriei aeronautice, a construcțiilor de automobile, a electronicii și a celei alimentare. De asemenea, avem legături strânse cu firme din sectorul industriilor de prelucrare prin diferite procedee, cum ar fi debavurare sau așchiere, și suntem specialiști în aplicații automatizate pentru paletizare, asistare CNC-uri și sudare cu roboți industriali. Scopul nostru pe termen lung este dezvoltarea continuă și tehnologizarea cu cele mai inovative soluții accesibile pe piață. Avem capacitatea de a realiza producție in-house, ceea ce se traduce prin faptul că 90% din componentele unei celule automatizate, care necesită prelucrări mecanice, sunt realizate în atelierul nostru. Două proiecte europene în valoare de 1,5 milioane de euro ne-au facilitat achiziția de echipamente, permițându-ne astfel un control real asupra calității produselor și a termenelor de execuție. De ce să alegi Ino Robotics? Oferim servicii și produse conforme cu reglementările europene. Avem parteneriate solide cu furnizori de top la nivel mondial. Deținem controlul calității prin producția in-house. Deținem roboți în stoc precum și piese de schimb. Asigurăm service remediind orice problemă apărută în maxim 48 de ore. Avem personal specializat pe tipuri de aplicații automatizate. Unul dintre principiile firmei este protejează-ți viitorul prin inovație. Firma noastră este și va rămâne mereu deschisă spre inovare tehnologică, încercând să dezvolte soluții industriale ingenioase pentru a obține calitate și productivitate net superioare. Fii în pas cu tehnologia. Pune producția în mișcare.